Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună plăcintă englezească cu pește, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 300 de ml de lapte, 300 de ml de supă de pește, 1 kg de cartofi piure, 400 de g de amestec de mazăre, morcov și păstârnac, 50 de g de făină, 50 de g de unt, 50 de g de cașcaval, o linguriță de muștar, 2 căței de usturoi, jumătate de legătură de pătrunjel, jumătate de legătură de mărar, sare, piper, 300 de g de cod atlantic, 300 de g de somon, 300 de g de creveți decorticați, toate de la Alfredo Seafood. Pentru început vom face un beșamel, adică un sos alb, așa că voi pune untul într-o crăticioară. Voi aștepta să se topească. Când untul s-a topit, adăugăm făina și amestecăm bine cât să o dizolvăm în unt. Lăsăm făina să se gătească pentru maxim 2 minute. Adăugăm apoi laptele și supa de pește. Dacă nu aveți supă de pește, o puteți înlocui cu apă sau cu lapte. Condimentăm cu puțină sare, cu puțin piper și răzuim în sos cei 2 căței de usturoi. Amestecăm bine și gătim sosul până când se va îngroșa. Sosul s-a îngroșat, cam așa va trebui să arate. Dacă este prea gros, mai puteți adăuga puțin lapte, la mine nu este nevoie, așa că voi adăuga cașcavalul, pătrunjelul, mărarul și muștarul. Mai condimentez cu puțină sare, amestec totul foarte bine și sosul este gata. În continuare, ne vom ocupa de peștele de la Alfredo Seafood și voi începe cu codul, care este un pește sălbatic. Îl spălăm și apoi îl vom tăia. Voi tăia codul în bucăți de mărimi potrivite, cât de o înghițitură. Ce îmi place la peștele de la Alfredo Seafood este că nu conține nitriți sau polifosfați, deci este un pește curat. Voi continua cu somonul, pe care la fel îl voi spăla. Somonul are piele, așa că o voi îndepărta. Și voi tăia și somonul în cubulețe. Voi desface și creveții. Și le voi îndepărta carapacea de la codiță. Apoi îi voi tăia în 3. După ce avem totul pregătit, trebuie doar să asamblăm plăcinta, așa că voi începe cu peștele, pe care îl voi distribui uniform în tavă. Peste el voi pune legumele. Voi condimenta cu sare, pentru că nici legumele, nici peștele nu au sare. Iar deasupra voi adăuga sosul alb. Întindem sosul uniform, iar deasupra sosului vom pune piureul de cartofi. Eu am pus piureul de cartofi într-un poș pentru a avea un model drăguț deasupra, însă îl puteți întinde și cu o lingură. Voi da acum tava la cuptor, în cuptorul preîncălzit, la 200 de grade, pentru aproximativ 30-40 de minute sau până când piureul va fi rumenit deasupra. După aproximativ 40 de minute, plăcinta este gata, așa că o voi lăsa să se răcească puțin, iar apoi o putem servi. Plăcinta cu pește s-a răcit, așa că am putut să o servesc, este gustoasă, ușor de preparat și este perfectă pentru a introduce mai mult pește în dieta noastră.
Sper din suflet să o încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!